Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Inima lui Halil Ibrahim s-a oprit și Sila Tirkoglu a plânsit. Criza de sănătate trăită de celebrul actor Halil Ibrahim și-a zguduit profund fanii și cei dragi. Celebrul actor, care a fost internat de urgență după ce a suferit un infarct în Statele Unite, a fost transferat la terapie intensivă. Dar cel mai mare pericol a apărut în timpul operației. Halil Ibrahim, a cărui inimă s-a oprit în timpul operației, a fost readus la viață datorită intervenției medicilor. Cel mai mare șoc în timpul acestui proces critic a fost experimentat de iubita lui Sila Tirkoglu. După întreg acest proces dificil, cei dragi lui Halil Ibrahim au respirat adânc în timp ce sănătatea lui s-a îmbunătățit. Cu toate acestea, această problemă gravă de sănătate prin care a trecut celebrul actor i-a schimbat radical atât viața, cât și relația. A avut un atac de cor în Statele Unite și a fost dus la terapie intensivă. Halil Ibrahim s-a îmbolnăvit în timpul unei călătorii de afaceri în Statele Unite. Actorul, care a fost dus la spital cu plângeri de amețeli și dureri în piept, a dezvăluit că a suferit un infarct grav. Medicii au declarat că dacă nu intervin la timp, situația ar putea fi fatală. S-a aflat că Halil Ibrahim și-a pierdut cunoștința în momentul crizei și a fost mutat brusc la terapie intensivă. La aflarea acestei știri, Sila Tirkoglu și mai ales familia ei au simțit o mare îngrijorare. Sila Tirkoglu, care a zburat rapid din Turcia în Statele Unite, a lăsat totul deoparte pentru a fi lângă patul iubitului ei. Inima s-a oprit în timpul operației, toți își ținea respirația. Întrucât starea lui Halil Ibrahim a rămas gravă, medicii au decis să efectueze o intervenție chirurgicală de urgență. Cu toate acestea, în timpul operației s-a produs o situație neașteptată și inima celebrului actor s-a oprit. În acel moment, timpul părea să se oprească în camera de spital. Medicii au intervenit rapid și l-au readus la viață pe celebrul actor. Cu toate acestea, secundele care au trecut în timpul acestui proces au fost de o importanță critică. Sila Tirkoglu, care la momentul respectiv aștepta în afara spitalului, a fost devastată când a aflat despre acest eveniment teribil în timpul operației. Sila Tirkoglu, care a izbucnit în plâns după ce a primit informația de la oficialii spitalului, a sperat cu rugăciuni ca iubitul ei să se agațe de viață. În această perioadă a fost demarată o amplă campanie de sprijin pe rețelele de socializare. Fanii au încercat să-l înveselească pe actor distribuind mii de postări cu hashtagul "Ne rugăm pentru Halil Ibrahim". Sila Tirkoglu, am crezut că o voi pierde. Deși Halil Ibrahim s-a agățat din nou de viață după operație, acest proces a afectat-o cel mai mult pe Sila Tirkoglu. Frumoasa actriță, care a aflat că persoana iubită a fost față în față cu moartea, și-a exprimat devastarea emoțională pe care a trăit-o și a spus următoarele: "În acel moment am trăit cea mai mare frică din viața mea. Când mi-au spus că inima lui Halil Ibrahim s-a oprit, nici nu m-am putut ridica în picioare. Am crezut că o să-l pierd. Dar apoi am putut să respir când medicii mi-au spus că l-au readus la viață. În timpul acestui proces, mi-am dat seama încă o dată cât de puternici suntem. Nu eram pregătit să-l pierd și nu voi fi niciodată." Aceste cuvinte de la Sila Tirkoglu au atras o mare atenție din partea fanilor ei. Devotamentul actorului față de iubitul său și căderea emoțională pe care a trăit-o a devenit unul dintre cele mai discutate subiecte de pe agenda revistei. A părăsit spitalul de intensivă, primele cuvinte au fost emfonice. Halil Ibrahim și-a deschis în sfârșit ochii după zile de tratament de terapie intensivă. Când a venit, a vorbit mai întâi cu familia și cu iubita lui. S-a spus că a apelat la cel mai mare susținător al său, Sila Tirkoglu, și a spus: "Mulțumesc că nu m-ai părăsit.
Aceste cuvinte au întărit și mai mult legătura emoțională dintre cuplu. Toată lumea a acceptat că sprijinul lui Slatirkoglu a jucat un rol important pentru Halil Ibrahim pentru a depăși acest proces dificil. Sprijin mare de la fani, rugăciunile noastre sunt cu voi, Halil Ibrahim. Problema de sănătate pe care a experimentat-o celebrul actor i-a afectat profund nu numai familia și pe cei dragi, ci și fanii săi. Mii de postări au fost distribuite pe rețelele sociale cu hashtagul "Rugăciunile noastre sunt cu tine pentru Halil Ibrahim". Multe nume celebre au trimis și mesaje de sprijin lui Halil Ibrahim. Prietenii săi, actori și figuri proeminente din industrie și-au transmis dorințele pentru o recuperare rapidă și i-au urat o însănătoșire rapidă. Își recuperă sănătatea, perspectiva sa asupra vieții s-a schimbat. S-a aflat că, după ce a trecut prin acest proces dificil, viziunea lui Halil Ibrahim asupra vieții s-a schimbat. În declarații către cercul său apropiat, el a exprimat că a înțeles din nou cât de importantă este sănătatea. Acest incident mi-a arătat cât de scurtă și prețioasă este viața. Nu voi amâna nimic altceva. Voi petrece mai mult timp cu cei dragi și voi prețui fiecare moment. Halil Ibrahim a spus că speră să-și reîntâlnească fanii după perioada de odihnă. Zila și Halil au apărut mai puternice decât acest proces dificil. Această criză majoră de sănătate pe care a trăit-o Halil Ibrahim a afectat profund și relația lor. Cu toate acestea, acest proces a întărit și mai mult legătura dintre cuplu. Într-un mesaj distribuit pe rețelele ei de socializare, Slatirkoglu a spus: "Nu m-au părăsit nici o clipă în timpul acestui proces dificil. Rugăciunile, mesajele și sprijinul dumneavoastră ne-au dat putere. Este mai important decât orice ca Halil Ibrahim să fie alături de mine sănătos. Îl iubesc foarte mult și nu-l voi lăsa singur nici măcar o clipă", subliniindu-i încă o dată dragostea. Aceste cuvinte au arătat că relația dintre cei doi se întărește și fanii lor au continuat să susțină cuplul. Halil Ibrahim va reveni pe scenă? A fost curios modul în care celebrul actor își va continua cariera după problemele de sănătate pe care le-a întâmpinat. S-a aflat că medicii au spus că trebuie să se odihnească o vreme. Cu toate acestea, Halil Ibrahim a dat o veste bună fanilor săi și a anunțat că va reveni pe scenă. "O să mă mai odihnesc puțin, dar mă voi întoarce de îndată ce mi revin. Nu vreau să-i fac pe cei dragi să mai aștepte. Trebuie să fiu puternic și vom trece prin acest proces și ne vom întâlni din nou în zile mai bune." Aceste declarații i-au bucurat pe fanii săi și au început să aștepte cu nerăbdare ziua în care celebrul actor va reveni pe ecrane. Halil Ibrahim și Slatirkoglu au depășit împreună această perioadă dificilă și și-au întărit relația. Acum toată lumea speră că celebrul actor își va reveni complet și va reveni la locul său pe ecrane. Pascali